Ai văzut că l-am prins? Te-am zis că-l prind? Dar nu trebuia să-l las, că îl pun într-un pom. Poate-și revine. Șoarece care a mâncat din biserică, liliac. Tămul de ăla, cum îi spune, care se mănâncă de Paște. Ai văzut că ei se ia anafură și ăsta a mâncat anafură și a fost șoarece și s-a făcut liliac. I-a crescut tăripii. Eu pup aripa. Caută să bage undeva într-o gaură din asta. N-avem altă soluție decât să plecăm unde vedem cu ochii. Să stăm unde găsim, că cu el nu merge. Mai bine prefer să mă duc la o familie de țigani, în țigan să stau, decât în așa familie. Să stau singur ca un cuc, să fiu liber ca o pasăre. Ca o pasăre să fiu liber. Asta dorință o am. Mai bine prefer să-i văd o dată la 1 an, 2 ani, să stau în gară, să mă hrănesc cum pot, după gunoaie, după unde găsesc, mă hrănesc. Să cerșesc, să ajut oamenii la bagaje, să-mi dea și mie un ban să caut ceva de mâncare, să-mi iau ceva de mâncare. Și am plecat și de acolo. Și m-am dus în poștă. Poșta mea, care a fost cea mai bună casă, cea mai liniștită. Unde am putut sta, poșta a fost.